Sprâncenele fac 80% din fizionomia feței și corectează foarte mult aspectul feței atunci când ele sunt mai definite. Apelăm la micropigmentare atunci când sprâncenele nu sunt cum ne-am dorit și prezintă multe goluri, asimetrii și dorim mai multă definire. Special eu corectez lucrările greșite, vechi, prin neutralizare, fără a mai apela la îndepărtare. Trebuie măsurat foarte bine pentru a corecta imperfecțiunile și asimetriile, în special în poziție ridicată, pentru a fi așezată bine fizionomia. Sprâncene frumoase și potrivite fizionomiei le putem avea în aproximativ 2 luni. Se fac 2 ședințe la aproximativ 2 luni, apoi se întrețin. Cât durează o ședință de micropigmentare? O ședință de micropigmentare durează aproximativ o oră și jumătate. Care sunt pașii micropigmentării? Începem cu un desen prin care alegem exact forma dorită. Pentru a crea un aspect cât mai natural al sprâncenelor, am corectat nuanța nenaturală din sprânceană. În cazul de față, culoarea albastru, am neutralizat-o cu portocaliu. Tehnica aleasă a fost una combinată de fire cu pudrare și pentru a fixa aceste fire peste o lucrare plină, am creat fire negative în culoarea pielii. Suntem aproape de final și de fiecare dată explic clientelor ce au de făcut acasă, îngrijirea după procedură. Va trebui să le tamponeze cu o dischetă umedă la aproximativ 2 ore și să aplice o cremă specială pe bază de vitamina A și vitamina D. O săptămână nu are voie să le ude, nu are voie să se scarpine pe zonă, să pună mâna murdară și trebuie să le protejeze cu factori de protecție chiar și mai târziu, la un an. Întotdeauna trebuie protejat. Nu mai spunem că factorul de protecție ar trebui folosit tot timpul pe față.